Ascultați această melodie cântată de Gavrilă, foarte, foarte adevărată și reală. Deci cuvintele sunt foarte adevărate cu privire la vremurile în care trăim și ar trebui să ne dea de gândit. Intrați pe canalul lui Gavrilă și acolo găsiți mai multe melodii de-a lui. Dar asta se potrivește extraordinar cu vremurile în care trăim. Foarte reală melodie. Ascultați-o! La început o fă cuvântul, apoi cerul și pământul, și apoi restul tot e mândru. Cum tu nu poți gândi cu gândul, meritul are Tata Sfântul, meșter priceput, dintr-o mână de țărână și pe om l-a făcut. Apoi s-a hodinit, s-a uitat la ce-o zidit, și mai mare mimnirarea cum de nu ne-o nimnicit, că-i străcăm toată lucrarea în căutarea de hârtii. Vai și amar de noi suflarea, grele vremuri ce-or zeni, că lumea hapsănă și rea, dar nu mă duc eu după ea, că nu o fost lăsat.